Alertă într-o comună din Arad după ce mai mulți indivizi au aruncat în aer un bancomat. Semnalul de alarmă a fost dat de un localnic care a sunat la numărul de urgență 112 după ce a observat că ATM-ul fumegă. La fața locului s-au deplasat mai multe echipaje de intervenție. Oamenii legii au stabilit că făptașii s-au folosit de tuburi cu gaz pentru a produce explozia, pe care au reușit să le monteze în spatele aparatului după ce au spart fereastra magazinului unde era acest bancomat amplasat. Explozia a distrus carcasa ATM-ului, astfel că hoții au putut ajunge cu ușurință la casetele cu bani, de unde au reușit să fugă cu 200.000 de lei. Polițiștii încearcă acum să dea de urma făptașilor.